trebuie să vă spun că parcă nimic nu ar spune la prima vedere că ne aflăm într-un spațiu sacru. Niște copaci, o căsuță, dar iată că în mijlocul lor se află un simbol. Este această statuie a poetului nostru și prin el deja spațiul devine altceva, un spațiu sacru. El conservă acest spațiu memoria nu numai a eminovicilor, dar și întreaga memorie a românității. Trebuie să vă spun că un concept central în gândirea lui Eminescu este arheul. Are un eseu celebru, nu? Arheus. Aparent, noțiunea de arheu la Eminescu ar veni pe linia aristotelică, de la, Dimitrie Cantemir și așa mai departe. De fapt, Eminescu a gândit noțiunea de arheu printr-un basm românesc. El avea o mare admirație pentru basmul Tinerețe fără bătrânețe și Viață fără de moarte. A scris 2 articole despre acest basm și își întemeiază teoria arheului pe această minunăție de spiritualitate populară românească. Acel făt frumos care după ani și ani petrecuți în acea vale a uitării, a fericirii, își aduce aminte de părinți și descinde către moartea. Când se întoarce, el întâlnește cu totul alte meleaguri, cu totul alți oameni, cu totul alte orașe și el știa din adâncuri ce fusese acolo. Ceilalți uitaseră tot. De aceea, în făt frumos acesta, Eminescu identifica memoria neamului, arheul românității. Dumneavoastră aveți aici o părticică din arheul românității și să-l cinstiți cu asupra de măsură.